Să ne grăbim! Nu vrem să întârziem la concertul Miorlianei. Da, să mergem! Oh, e Miorliana! Mi-e foame! Avem ceva de mâncare? Cine se duce să ia câteva gustări? Eu nu pot. Trebuie să stau cu Ina. Mă duc eu. Îmi amintesc drumul. Oh, sunt multe uși aici. Oare pe unde am venit? Poate pe ușa asta. Doamnelor și... Oh! Aceea nu e Clementina? Chiar ea e! Oh, nu! Miorliana? O, Doamne, sunt pe scenă! Doamnelor și domnilor, vă prezint pe invitata mea specială de azi. Cum te cheamă? Eu sunt Clementina. Clementina! Miau, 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 miau. Să cred că am cântat cu Miorliana. Ce păcat că nu i-am cerut un autograf. I-am cerut noi, dar nu am avut hârtie. Hai să-i arătăm. E chiar aici, pe suzeta Inei. Altceva nu am avut la îndemână.